Ăștia de intrați pe aici mereu și comentați că îl respectați mult pe Nicu Șordan și e un președinte care vă reprezintă cu succes și e un președinte de succes și recunoscut în lume. Ce ați făcut, mă? Iar v-a dat, mă, ăsta de rușine? Bă, dar problema nu e că vă dă pe voi de rușine, problema e că ne face și pe noi de rușine, mă, toată țara asta o face de căcat. Pe unde se duce? Cum s-a... Ia mă că s-a dus Murcea în Statele Unite ca să le povestească el americanilor cum poate ajuta la reconstrucția de spitale și de școli în Gaza. Băi, strinosule, în primul și în primul rând tu nu te poți reconstrui tu pe tine ca persoană. Tu ești un infect ordinar mâncător de muci. Tu ai în România mii de copii care se duc seara la culcare în frig și nemâncați. Tu ai în România mii de copii care învață în frig în școli și care au WC-uri în fundul curții. Și apropo, a fost prezentat ca premier pentru că premierul se numește, nu se alege. Stați cu minți și potoliți, ca Georgescu nu o să fie.